Cocoșul e simbolul comunii noastre. Fiecare comună are o poreclă, noi ne zic cocoșă. E steagul dacilor, la mijloc e lupoaica cu puii, la prima intrare e o mireasă și două druște, adică două domnișoare de onoare. A doilea intrare e un grup de femei, lângă un legănuț. La noi, un obicei, la botez merg numai femeile, bărbații stau acasă cu copiii, cu animalele, decât ce terașă îs bărbați între femei. Vă închipuiți câte 20-30 de femei, cetera le cântă, să aibă ce nevoie bărbatul de femeie, nu vine după ea. Vine alea acasă când pot, dar vine. Aici, la poartă, îi pomul vieții, îi soarele, colacul, Sfânta Treime, și funia vieții, fagurile de miere. Gardul, ați văzut că e împletit în sticul grâului și făcut din uiale de alun. O să vedeți Troița. Troița e închinată femeii. Îi cuvioasa Teodora, Parasteva, Fecioara Maria, îi soarele, luna, porumbelul. Îi muzeul țărân și muzeul femeii, închinat femeii. Îi pus cu țurgalău. Când torci, faci un zgomot. Și așa-i făcut o piesă. Dacă iei din el, se desface tot. Are o legendă fusul. Se făcea șezătoare. Sara vinea feciorii la fete înșezătoare. Când pleca fecior acasă, trebuia fata să-l conducă până întindă. Nu se saruta nimeni în caz decât întindă. La fată nu i-o fost drag de fecior, nu l-o condus. O venit a doilea sară, tot așa, nu l-o condus. S-o gândit el cu ce să-i atragă atenția. Când o venit a treilea sară, i-a adus un fus cu țurgalău. Și măreață o fă fata când i l-o dat, nimeni șezătoare nu a primit așa ceva. Dar i-a zis feciorul când i-a dat fusul, atunci să se despartă ei când se desface fusul. O piesă, dacă iei din el, se desface tot, dacă are piesa. La fată i-a dat de gândit, s-a uitat la fus, nu știu să-l desfacă, nu afla piesa. Până la capăt i-a fost drag și de fecior, dar și de fus. O rămas împreună. Niciodată nu s-o desfacut nici fusul, dar nici ei nu s-o despărțit, că în viață. Au avut turcușuri, coborâșuri, ei tot împreună au rămas. Vedeți ce băiat inteligent? Cu ce și-o cuceri fata? Nu toate lucrurile se pot cumpăra cu bani. Avem femei, prima e o bătrână, a doilea e o bătrânică cu un copil în cârcă, una culege flori, una se roagă, asta toarce și mama cu copii. Avem fată de măritat când e oala roșie sus. Cu cât sunt mai multe oale, cu atâta fata e mai bogată și are zestre mai multe. După ce se mărită fata, să ia oala roșie jos, rămân vasă la ierisit. O să vedeți că nu-s dulapuri, n-avei unde să le pui, de aici le folosei la mâncare. Casa e din 1720. O fost locuită până după Revoluție. Cum vedeți, o sta stăpâna casei. Și stăpâna casei, o fost fată nemăritată, o muri la 74 de ani, așa că ne-a rămas oala roșie sus, nu a fost femeie hâdă, stăpâna casei, dar nu s-a născut bărbatul ei. Asta a fost stăpâna casei, domnul fondatorul muzeului, Nicoară Timiș. Războiul de țesut. Asta-i cânepa. Cânepa, după ce ai cules-o, ai pus-o la baltă. Ai lăsat-o în baltă 3-4 săptămâni, noi zicem la toptit. Ai scos-o de acolo, ai spălat-o bine pe apă, ai uscat-o și ai dat-o în meliță. Ai dat-o în meliță ca să-i tice tulpina, noi zicem pozdările.
Oricum rămânea pozdării mai mănânțele, se dă în ragile. Să alege, câlță, trasurile și fuiorul se toarce, să face scul paraștitor, punem sculul pe vârtelniță, facem ghem, acolo câtă parete surzoile. Le desfaci și urzești teara, sirle astea, să ne vedea teara, să dă pâniță, să dă în spate. Asta-i sucala cu care faci țări, pui țăgea în suveică și să țesă. Eu aici nu lucrez cu suveica, că e cu model. Și cu model nu se poate lucra cu suveica, decât cu mâna. Vă închipuiți ce greu era la o mamă, când avea câte 8 și 10 copii, numai câte un rând de haine să faci la fiecare, că n-aveau mai mult, un rând de toate zile, un rând de sărbători. Când avea mama 4-5 fete, să nu le poți marita dacă nu dai zestre. Fără demnici își punea mama coptilele să toarcă. Era foarte greu pentru mamă. Mama torcea, mama țesea, mama croia hainele, mama le costă cu mâna. Și îți părea bine când aveai câte un costum de haine noi. Norocosul era fratele mai mare cu sora mai mare. Ei aveau haine noi. Ție, ce-ți rămânea de la ei? Rar când se nimerea că aveai și tu câte un costum de haine noi. Te bucurai mult de ele, nu ziceai că nu-s de firmă. Fă firma lui mama, ce mai puternică, care și în ziua de astăzi și tot ce o să vedeți în muzeu, îi făcut la războiul de țesut. Aceea ai purta ce ți-ai făcut tu cu mâna ta. Aceea ai mânca ce ți-ai crescut tu în curtea ta, ce ți-ai pus în grădina ta, dar ai mâncat sănătos și ai purtat sănătos. O să intrăm în tindă, casă și camară. Casa e din lemn rotund de molit. Asta e șatra, asta e tinda, casă. Aici suntem în tindă. Aici avem măști, cum e obiceiul nostru de Crăciun. Să faci o piesă religioasă. Îs 22 de băieți și o singură fată care joacă rolul de Maria. Viflaimul se zice. Să știți ce fain îi în seara de Crăciun la noi, să îmblă colindând pe toate ulițele. Și vedeți aici smăși de drac. Draci înainte cu clopotile, fac zgomot, alaiul înapoi al lor colindând, vă închipuiți, 22 de voci de bărbați. Ce frumos colindă! Chiar dacă ai ceva, simți că e seara de Crăciun. Și în ziua de Crăciun, toată lumea merge la biserică să face piesa la biserică, să îmblă cu steaua de Crăciun, de anul nou cu capra. Aici stăte obiceiurile noastre de peste an, colacul mirilor, miei cum să pun pe mesă la anunț, stolnic de Crăciun, de anul nou, nu mănânci tită ce mănânci în toate zile. Aceea nu era femeie gazdoaie, care n-avea pe masa ei un stolnic. Ai mâncat tot anul tită, zi mare la anul, mănânci și tu ceva mai deosebit. Așa facem Pasca de Paști, cozonacul. Când moare cineva să dă la preot prescuri, colaci, colacei la oameni, pupti la copții. Asta e o presă de făcut pireu de cartofi, era copții mulți. Unui curațea, unui farma, minte nașe era gata mâncarea, să face și ptita cu cartofi, oale la sarmale, barbânță la lapte, barbânță la brânză, cofă la lapte, puținei de făcut unt. O cană îi 3 kg. Bătrânii nu tăsta pe cantari să-ți măsoare. Ți-o dat o cană de farină? Îi 3 kg. Covată în ce frămânstita, fund pentru coliașă mămăligă, ciupă în ce ciupa ei copilul mic. Adică vănuță în ce să face baie la coptii. Covata e mai largă, să poți să frămâni, ciupa mai lungă, nu adâncă. Să nu niești copilul, că era mama singură la ciupait. Ați intrat într-o casă de oameni de gazdă, rare că să avea camară. Când ai avut camară, trebuia să ai ce să ții în camară.
Mâncarea de bază e laptele brânza. Aici în camară se pune o berbință cu lapte, cu brânză. Aici sus cârnață slanina. Este cantariu cu ce cantariei. Este ciubărul în ce spalai haine. Ce vedeți aici e tot la slatină, adică vasul în care aduceai apă sărată de la ognă. O fântână unde izvorăște apă sărată. Vasul este mai mare, îl puneai pe cal, cum sunteți voi copii, că ești mai mare, este la mai mic, este la alt vas. Și 3 km la deal. Și amu aducem de acolo. Când tăiem porcul, când punem slanina pe vară, poți să lași un an de zile, nu se strică, îi sărată tare și fără iod. Aici spete la război de țesut, coveți în ce frământai ptita, este jug la boi, jug pentru o vacă, asta e seta cu care cerneai farina, vana în care te spalai și acolo sus te cârnață și slanina. Ați venit târziu, s-o gata cârnață. E goală camara, o fă porcul nigur, multe tot am împărțit, dar înța de jaba. Ați văzut că pragurile se naște? Da, de ce? Te-am întrebat. Se naște ca să nu vină frigul și să nu iasă coptii afară. Până la 3 ani nu putea tre pragul. Cine avea vreme de ei tătă ziua, îi lasă-i pe jos, tu vede de treburi. Ați înțeles. Ați înțeles. Aici e cuptiorul unde se face ptita. Cu o ciorbă, cu cetrajarul de pe vatră, lopata cu care bași ptita în cuptiori. Multe vase rămase de la stăpâna casei străcuratoriu. Este ticlazău, puneai jarul, încingeai bine și apoi ticlazuiai hainele. Pe cuptiori dormea copții, că nu-i numai în pat, se dormea roată pe lăiți. Lăițile îți din o singură bârnă, îți bagate în perete. Când s-o fac cu casa, s-o făcut deodată cu laița. Nu au picioare de sprijin. Mai problemă era cu dormitul iarna. Vara era mai ușor. Dormeai în podul grajdului, în șopru, în captiță, iarna. Și ne nimerea pe cuptiori, era fericit că era cald. Asta-i ruda, asta-i zestrea la o fată când se mărita. La început de drum ți-o da mama să te poți descurca. Până ai pus câine, până ai tors, până ai țesut, tu te-ai folosit cu ce ți-o da măta. Nu ți-o da măta nimic? N-ai avut nici cu ce șterni în pat. N-ai avut nici de unde le cumpăra, dar nici bani face. Cerga se pune pe pat, lepedeu e cearceaful, dar să trai stă cum purtăm noi, țolurile se pun la parete, fațoi față de masă și perini. Când ai avut 4-5 fete, hodinit ai făcut lucru. Ai avut de lucru una într-una, tot ai tors și ai îndrugat. Ai putut fi cât de mândră tu. N-ai avut zestre? Da. Nu te lua nimeni. Și cine te lua? Tătă viața scote ochii. Ți-o da măta n-ai avut. Ăsta-i costum de dragomnirești. Camiașă, cheptari, zadii, otini. Nici într-o comună nu te întâlnești cu culorile la zadii, nici cu modelul la cheptar la camiașă. Vedeți aici primul costum e săcel. Zade de săcel, cheptari, camiașă. Zade de săliște, cheptari, camiașă. Zade de borșa, cheptari, camiașă. Vedeți, totul e diferit. Așa arată o mireasă. Odată în viață ai voie să intri cu cunună și mirile cu steag în biserică. Nu ți-e reușită căsătoria? A doilea oară, nu mai mergi cu cunună, cu steag, se întâmplă mușii astea, dar te duci îmbrăcată normal. La noi nu mere nimeni a doilea oară îmbrăcată în mireasă. V-am explicat fusul cu țurgalău. Asta-i fusul cu țurgalău. Torcei toată noaptea. Nu era curent, că era la loampă. Loampa n-ai putut-o lăsa aprinsă toată noaptea, n-ai avut bani. Face cumpăra petrol. Da. Fără deschideai ușa de la sobă, la zarea de la foc, tu torceai. Câteodată clipoceai când îl scapai jos, te trezea, iară luai, iară mai departe și mărgând pe drum.
Nu te uitai la toate căsele, la mânuri, să-ți îmble cât de iute mânurile. Că era musai să-ți îmble mânurile. Tot ce vedeți aici e făcut numai de mână. Numai haine la copții, vara din câine pe iarna din lână. Ai fost într-una muncă, tot ai tors și ai îndrugat. Vedeți scauna ăsta? Îl legai de laiță. Puneai copilul în scaun, îi puneai să mănânce la copil, știai că nu mere copilul la foc, știai că nu vine. La ăsta la alt să-l dai jos din leagăn, până mulgeai, până hraniai, până adapai, copilul ședea în scaun. Că-ți dera câte un tic, avea glas, avea voce bună. Mai câtă ușă să lega dițelul când fata vaca, o zi, două, iar n-ai fric să nu îngheață. Și să împaca și copilul și dițelul, câteodată era și mielul și purcelul, dacă nu-l bagai în casă, îngheța. Să știți că nu era plăcut să-mi miroși baligă de porc în casă. Eu am zis câtă bunica mea să-i scoată afară purceii, pute hâd în casă. O zis câtă mine că cine nu rabdă puturos, nu mănâncă un suros. Așa că am mâncat cârnață, am mâncat dietete, dacă îi lăsa în casă, nu mâncam nimică. Nu era vasă, în ce să porți mâncarea la câmp, apa, dar nici dulapuri, n-aveai unde să le pui. Jos îi lut cu baligă de vacă. Nu pui baligă, nu ține, să farmătări. Se punea și de cal, dar bărbații noștri erau mai mult plecați cu caii la pădure. Ce-ai folosit cu ce ai avut cu vaca. Asta e o cură ce le proteja spatele la bărbați. Lucrau la radica de lemne, își încingea curaua și apoi radica. Aici își punea cuțitul, țiglările, bani, dacă îi aveau. De unde din pădure? Da. Vedeți? Așa cum vedeți, o sta stăpâna casei. N-a avut curent, după moartea ei, s-a renovat casa, s-a instalat curentul, o fă la lampă. Să știți că eu v-am zis în mare, ce n-ați înțeles să mă întrebați. Eu v-am zis o poveste de viață adevărată, trăită. A este o luxul la toată lumea. Altfel de lux, nimeni nu a avut mai bun. Sper că v-a plăcut la noi. Extraordinar. Foarte frumos, mulțumim! V-am întors și un pic în timp? V-am întors? Da.